Ai zâmbit cumva? Ia, ia, zâmbiți, vă rog. Vai dacă oare... Oh! Ia spune, cum te cheamă? Artemis Maria. Și câți ani ai? Câți? 15? 3 ani. 2 ani? 2 ani. Așa este, peste 2 ani. Peste 2 ani? Deci, Artemis. De când mă știe pe fetița ta? 2004 de Crăciun. 2004 de Crăciun. 2005, 8 septembrie. Și am trecut-o la câteva minute, dar să cam așa e ușor. 2 luni. Aha. Avem să spre ea. Deci spune, Ana, uite că vreau să te am aici în evidență pentru cultura mea, pentru generalizarea mea. Tu ai încercat să faci vitro? Nu. Tu ai încercat să rămâi gravidă și nu puteai? Da. Și n-a putut. Nu am reușit și am venit la de Crăciun. Ne-am ieșit de 3. De 3 ori? Atât am făcut? Bine. Păi asta a fost în vacanța de Crăciun. Și forma rămas sensațioasă. Ce ți-am spus? Că o să rămâi că după cât timp? Cum trăiu pe Înainte de a discuta, am discutat și mi-a spus că nu e nicio problemă, ai trompele în dacă nu înțelegi nici în hai o fetiță. Ne-am întors din vacanța de Crăciun. Mie mi s-a făcut rău pe drum, pentru că eram însăcinată și pe 17 ianuarie a spus clar de să fiu o fetiță. Ca sus eu. Da. Mi-a venit mama. Da, stai așa că ți-am zis, distrați m-am uitat o fotografie și am zis ce faci mamaie, nu? Sau cum? Ce faci bunică? Deci, băi, cred că ai greșit. Aveam și poza lor de la Comunia Civilă. La lor de... Nu, de la Comunia Civilă, parcă, da. Așa. Mereu îi poza. Am rugat pe ea până a rămas femeie însărcinată. Și voi a trimis mesaj, nu ți-am trimis mesaj, Ana? Nu mai fi mama, că noi și mama comunicăm. Că ai mâncat După telefon, aia nu? târziu a început cu telefoane, dacă a stat telefonul, mi-a lui Andrei și Andrei de la Oreșară, și poate eu îmi vedea observator, de Ioan, de... Asta este rodul muncii lui Andrei, cu Ana, cu binecuvântarea Dumnezeu și cu ajutorul meu. Da. Andreea? Ia uite, Artemis. Ia, tu ce poezii? În engleză sau japoneză? Ia, Little Mouse. Little mouse, where to fly? Where is your house? Știi de engleză? Da, un pic. Măi, ia spune și mie, să văd și eu. Ia spune, mă. Mouse, Little Mouse. Bună ziua. Bună ziua. Hello. How are you? Mișto ciuciuc. Acum scrie, nu are ce. Știu ce să vedem. Dar scrie bunica și românește. Și vrei să faci și un băiat? Tot o fac. Când? La anul. Dacă. Când cu stabilirea lor nu au nici... La anul. Mai stați să mă frumos. Mai stăm. Eu vă pup să vă dea Dumnezeu sănătate englezacilor. Princetele. Și... Mă, că mai vedea pe de mine Cam câte și pe aici. ce